Un nou vlog care astăzi vom încărca cu niște RBG sau ceva de genul ca să putem să ne fertiliza ogorul. Încărcăm aici cu un New Holland, îl dăm frumos cu spatele și începem și cu tractura să ăsta începem. Ia uite ce frumoasă de deja. Deocamdată nu o să pornim girofoare, o să vede că nu la din așa. Chiar să pun niște părți mai bune pentru tractura. Ia uite ce fain se vede de rău aici. Deocamdată astăzi doar o să fertilizăm ogorul. Mâine cred că o să venim cu un ogor la cosit. Ia uite să întoarcem aici frumos, dăm cu spatele. Acum dăm înainte. Pornim frumos fertilizatoare. Și continuăm treaba aici. Ia uite ce frumos. O dăm și mai în jos ca să meargă altfel treaba. Girofoarul nu merge să fie pornit, decât e luminos așa un pic. Vede că se observă, vede și am pornit. Să faci doar pe el și se pornește. Se cam golește fertilizatoarea, așa că mergem să ne încărcăm. Mai avem puțin fertilizat și terminăm și mergem. Dar cam atât în acest vlog, asta e, ne vedem data viitoare.